Bună ziua, dragilor! Astăzi vreau să vă vorbesc despre un supliment unic, un complex ce conține arginina. Se cheamă Argi Plus. El arată așa. În această punguță avem 30 de pliculețe de argi pentru 30 de zile. Deci noi luăm unul pe zi. Un pliculeț are 10 grame de arginină, deci conține 10 grame un pliculeț. Este un supliment alimentar de ultimă generație. Oamenii de știință îl mai numesc și molecula miracol. Acest supliment conține vitamina B6, B9 și B12, vitamina D și vitamina C. După cum știți, vitamina D contribuie la menținerea funcționării a mușchilor, vitamina D contribuie la reducerea senzației de oboseală și extenuare. Eu acest pliculeț îl voi dizolva în 240 de ml de apă. După cum știți și voi, organismul nostru, am aici 240 de ml de apă, organismul nostru nu reușește să ne aducă necesarul de vitamine de care noi avem nevoie zilnic. Și așa că ar trebui să ne folosim de un aport extern. Și bineînțeles avem nevoie de vitamine, minerale. Introdusă în dieta noastră zilnică, ne ajută foarte mult în a avea o energie foarte bună. Crește tonusul muscular și performanța fizică. Este un produs testat antidoping. Este un produs care îl folosesc și sportivii. Eu voi pune acest pliculeț de argi în 240 de ml de apă. Am aici 240 ml de apă. Îl voi pune pentru că eu sunt la sală și o să urc în sala de fitness și am nevoie de energie. Uitați, s-a dizolvat, dar eu folosesc și fibre. Să vă vorbesc puțin și despre ele. Aceste fibre sunt fibre alimentare. Acest pachet conține 30 de plicuri. Tot așa arată. Un plic are 5 grame. Eu voi pune și un pliculeț de fibre. Să vă spun și despre ele puțin. Ele stimulează digestia, reduce nivelul colesterolului și controlează glicemia. După cum știți și voi, alimentele care conțin fibre ne dau acea senzație de sațietate. Ne ajută și la slăbit. Stabilizează flora intestinală. Nu pot să-l rog. Am o problemă cu chestia asta. Și destabilizează flora intestinală și în același timp are o capacitate foarte mare de reținere a apei. Ele se umflă, reținând odată cu apa și substanțele toxice din tubul digestiv, care apoi sunt eliminate prin fecale. Ce să vă mai spun, sunt bune și la copii. Reglează tranzitul intestinal în caz de diaree sau constipație. Eu îl voi pune și pe acesta peste argi, dar voi agita și el se dizolvă. Eu voi mai adăuga apă pentru că nu o să ne ajungă doar atât sus în sală. Eu o să mai am nevoie. Am aici cu mine un bidon și voi adăuga acest conținut peste. Voi puteți să-l folosiți în 200 de ml de apă dacă sunteți acasă. Eu îl folosesc, nu neapărat trebuie să faceți sport pentru a folosi acest supliment. Îl puteți să folosiți în fiecare zi și acasă, dacă stați, toți avem nevoie de suplimente și minerale. Ce să vă mai spun? Cam atât am avut de spus. Vă doresc o zi frumoasă. Mă bucur că m-ați ascultat și să trecem la treabă. O zi frumoasă. Vă pup! Pa!